Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom arunca o privire asupra telefonului Samsung Galaxy M51. M51, nu A51, și da, există și A51, M51, A70, A71 și așa mai departe. Însă există o mare nesfârșită de terminale mobile în această piață și Samsung are o mare parte din ele. De ce? Pentru că Samsung are câte un telefon pentru fiecare buzunar și fiecare preferință. Iar aici fac o mică paranteză, sunt un pic tristuț, să-i spunem așa, pentru că materialul predominant este plasticul. Aș fi vrut să mai văd și eu pe aici, pe acolo. Poate sticlă, poate un pic de aluminiu, poate un plastic mai bine finisat în această zonă de preț, dar până atunci hai să deschidem cutia să vedem ce găsim înăuntru și dacă vă surprinde sau nu de data aceasta Samsung. De ce? Pentru că eu l-am desfăcut și l-am butonat puțin înainte ca să pot să vă spun mai multe lucruri despre el. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Dar înainte de a trece la treburile noastre, în cazul în care îți place aventura și vrei să-ți clătești ochii cu peisaje, poți să te abonezi la canalul nostru care se numește România din dronă, iar acolo poți vedea diferite orașe sau diferite scene cinematice trase cu drona și bineînțeles cu GoPro-ul. Hai să deschidem cutia lui Samsung Galaxy M51, nume de cod M515F, Dual SIM. Bun, modelul acesta are două e-mail-uri, un serial number, este varianta albă de 128 de GB. Hai să-i dăm capacul deoparte și să vedem ce găsim în acest plic. Tare mie că nu avem o husă, evident că nu avem o husă, în schimb cheița pentru sertar este aici. Bun. Telefonul în sine, pe care îl voi da deoparte și vom discuta despre el în minutele ce urmează. Cablu de date USB tip C la USB tip C. Și da, ați auzit bine, nu este o greșeală. Avem acest cablu USB tip C la USB tip C. Nu știu exact motivul pentru care Samsung a luat decizia să pună acest cablu în pachet. De obicei găsim aceste accesorii la telefoanele mai scumpe. Un hands-free destul de basic. Nu este acel handset care are branding AKG, este pur și simplu un cablu basic, niște căști basic, dar ai control pentru volum și buton pentru răspuns-respins apeluri. Și în final avem și încărcătorul Fast Charge. Este un încărcător cu USB tip C, 5V 3A, 15W, 9V, 2,77A, 25W. Bun. Este un încărcător care va reuși să te scape din belea în momentul în care rămâi fără baterie. Iar acum hai să aruncăm o privire și asupra telefonului, care, atenție, l-am scos înainte din acea folie protectoare cu care vine el din fabrică. Pe față seamănă cu seria A foarte mult. Avem aici un punch hole în mijlocul ecranului, în partea superioară, grila pentru difuzor. Materialul ales este plasticul, atât pe spate cât și pe ramă, butoanele și senzorul de amprentă care este aici pe lateralul telefonului. Mi se pare interesant pentru că îl deblochezi așa, aici îți odihnești degetul de obicei sau așa, sau dacă telefonul este pe masă și vrei să-l deblochezi, poți să faci această mișcare, spre o deosebire de telefoanele care au senzorul pe spate și trebuie mereu să îl ridici de pe o suprafață. Bun, în ceea ce privește senzația pe care o ai când ții telefonul în mână, pare un dispozitiv foarte bine închegat. De data aceasta nu mai avem acel flex al plasticului atât de accentuat. În momentul în care apăs aici pe spatele telefonului, nu simt că ating bateria. Rama și ea este de asemenea tot din plastic făcută, dar îmi place cum se îmbină cu restul telefonului. Nici nu simți faptul că aici sunt două componente. Sincer, îmi place finisajul. Nu pot să spun neapărat că îmi place culoarea în sine, plus că lumina reflectată de această culoare gri îți dă senzația că este un material de plastic glossy. Sincer, nu mă omor după acest finisaj, dar telefonul este destul de bine construit.
nu flexează, nu se îndoaie, ceea ce mi se pare foarte, foarte interesant pentru un telefon din acest segment de preț, mai ales venind de la Samsung, unde, după cum bine știți, am fost obișnuiți să vedem telefoane de plastic. Un alt aspect pe care îl îndrăgesc la acest telefon, mai ales la prima vedere, este modulul de cameră. Și nu mă refer la felul în care arată, ci la faptul că nu avem camera bump. În momentul în care îl pun pe o suprafață plană, după cum puteți observa, telefonul nu se bălângăne atât de mult ca la dispozitivele moderne. Nu pot să spun că este cea mai frumoasă, nu pot să spun că este cea mai urâtă cameră din lume, dar, hei, măcar avem niște inele de design de jur împrejur. Cel puțin nu-ți dă senzația că este un produs la care cineva a uitat să-i mai pună un detaliu sau un accent pe aici, pe acolo. Pe partea din dreapta avem doar butoanele și au o senzație tactilă destul de plăcută. Butoanele de volum sunt mai subțirele decât la alte telefoane, iar butonul de power, sau mai bine spus butonul pentru pornit și opriți telefonul, are senzorul de amprentă încorporat. Dar este un senzor capacitiv, este un senzor clasic, destul de rapid și vom vedea acest lucru în minutele ce urmează. Să nu uităm de baza telefonului, unde avem grila pentru difuzor, gaura pentru microfon, mufa USB Type-C pentru alimentare și transfer date și în final avem o mufă jack. Acum hai să vorbim și despre specificațiile tehnice ale acestui telefon, nu înainte să testăm Face Unlock-ul. Da, avem opțiunea de Face Unlock, însă nu avem senzor biometric. Este pur și simplu opțiunea cu camera de pe față. După cum puteți observa, se deschide destul de repede pentru o modalitate destul de rudimentară de Face Unlock. Hai să testăm și senzorul de amprentă, dar va trebui să acopăr camera pentru că îmi recunoaște fața chiar și la un oarecare unghi. 3, 2, 1, bam, s-a deschis. Destul de rapid acest senzor, îmi place și îl prefer mult mai mult, sincer să fiu, decât un senzor optic integrat sub ecran. De ce? Pentru că este mult mai rapid și mult mai de încredere un senzor clasic, din punctul ăsta de vedere. Hai să vorbim puțin și despre dimensiunea telefonului, pentru că este destul de gros, măsoară undeva la 9,5 mm pe grosime, iar motivul este următorul. Avem o baterie de 7000 de mAh și bateria fiind destul de mare, Samsung trebuia cumva să o înghesuie într-un dispozitiv micuț, să spunem așa. De ce? Pentru că avem 6,7 inch în diagonală, un aspect de 20:9, 393 de ppi și o rezoluție de 2400x1080. Practic este un Full HD+. De asemenea, tehnologia este Super AMOLED Plus și mă bucură să văd faptul că Samsung în continuare își pune ecranele lor destul de bune, inclusiv pe această serie de telefoane, și că nu folosim IPS-uri și alte tehnologii destul de învechite. Mergem mai departe către sistemul de operare. Telefonul vine din fabrică cu One UI 2.1 și Android 10. Pe partea de procesor avem un Snapdragon 730G cuplat cu 8 GB RAM și 128 de GB spațiu de stocare intern. De asemenea, există și varianta cu 6 GB RAM, însă stocarea internă rămâne la fel. Pentru că toți suntem la acest capitol, hai să verificăm și sertarul, să vedem dacă este sau nu hibrid. Este un sertar normal, avem cele două SIM-uri și slotul pentru cardul microSD. Hai să vedem cum s-a descurcat și în testele sintetice sau testul sintetic, pentru că Antutu momentan încă nu este pe Play Store. Mergem la History, mergem aici. 548 de puncte pe single core și 1704 pe multicore. Așadar, nu este o rachetă de telefon, însă sarcinile de bază vor fi duse la capăt fără absolut nicio problemă. Cam asta ar fi despre telefon, despre sistemul de operare în sine. Îmi place cum se mișcă, nu stă foarte mult să deschidă aplicațiile, pot face browsing liniștit fără absolut nicio problemă. În schimb, pe partea de gaming, evident, nefiind un procesor tip flagship, acesta nu va putea să ruleze jocurile la o calitate asemănătoare cu S20, să spunem, sau cu Note 20. Hai să mergem acum către camere, iar acestea arată de parcă au fost furate direct de la M31 sau A51 sau A71. Avem acest L cu blitzul undeva în partea de mijloc. Camera principală este de 64 de megapixeli f1.8, urmată de 12 megapixeli f2.2 ultra wide, 5 megapixeli macro și depth
ambele camere având f2.4. Înainte de a comenta calitatea pozelor, aș vrea să vă arăt o funcție pe care am observat-o la aplicația camerei și anume Single Take, o funcție pe care am observat-o pe telefoanele flagship de la Samsung, mai rar pe telefoanele lor mid-range și entry-level. Nu sunt un mare fan al acestei funcții, însă pentru cei care sunt entuziasmați de așa ceva, aceasta poate să capteze poze, live images, videoclipuri și aplică un filtru pe diferite fotografii. De asemenea, avem Night Mode, modul Pro, care de data aceasta mă lasă să selectez focusul și avem și Peak Focus. După cum puteți observa, zona verde îmi indică locul unde este făcut focusul. Avem opțiuni standard, putem să ne jucăm cu umbre, highlight-uri, saturație, contrast, tenta de culoare și, bineînțeles, temperatura. Hai să-i dăm reset. Bun! Timpul de expunere. În sfârșit, un telefon de la Samsung care mă lasă să-mi pot selecta singur timpul de expunere. Pot până la 10 secunde, ceea ce mi se pare destul de rezonabil din punctul meu de vedere. În schimb, dacă vrei să faci o fotografie cu expunere lungă sau ceva light painting, să zicem că vrei să te joci în această zonă, poți să pui telefonul liniștit pe un trepied și să te joci cu aceste opțiuni. Iar asta mă face să-l iau în considerare mai mult pentru persoanele care vor și ceva capabilități foto. De ce? Pentru că, după cum puteți observa, calitatea fotografiilor nu este atât de rea. Cadrele sunt destul de detaliate, foarte bine contrastate și, bineînțeles, saturate. Având opțiunea manuală, ei bine, ai un plus și ai mai multă flexibilitate în ceea ce privește camera. Pe partea cealaltă, camera ultra-wide și camera macro nu sunt atât de calitative, însă poți să spui că sunt acolo puse pe telefon și te poți juca cu ele. Să testăm și camera de selfie, 32 de megapixel f2.0. Calitatea nu este chiar atât de rea. Avem fire de barbă, avem fire de păr, în schimb culorile par un pic ciudate. După cum puteți observa, pielea mea este mai roșiatică, iar aici avem un mediu artificial de filmare, adică este lumină artificială. În schimb, calitatea în sine, cel puțin 1080p, nu este chiar atât de rea. În ceea ce privește fotografia cu această cameră, nu putem să dăm zoom, dar în schimb avem două moduri, o siglă cu o persoană și o siglă cu două persoane. Asta înseamnă că camera în sine, nu face zoom, dar face crop. În momentul acesta, aceasta este dimensiunea nativă a acestui senzor și în momentul în care apăs pe această siglă, îmi apropie, dar nu cu zoom, ci pur și simplu taie din rama senzorului ca să poată să-mi apropie imaginea. Ceea ce mi se pare destul de interesant la capitolul acesta, iar pozele nu sunt chiar atât de rele. Uite că ne apropiem și de finalul acestui videoclip și mai avem de vorbit doar despre calitatea audio, care, din păcate, nu m-a impresionat așa de mult ca alte telefoane din acest segment de preț. Basul este prezent, dar este foarte slab, difuzorul are înalte, dar volumul este foarte mic, iar în momentul în care dau volumul la maximum, sunetul devine distorsionat, ceea ce mă face să cred că acest telefon cumva a împărtășit foarte multe elemente de la seria A. Dar cu toate acestea, este singurul aspect care mă deranjează. În rest, bateria, ecranul, construcția, senzația pe care o ai când ții telefonul în mână, chiar și mie îmi este destul de greu să ajung în partea de sus a ecranului. Dar dacă modificăm layout-ul și scaling-ul din telefon și putem modifica inclusiv dimensiunea tastaturii, poți să ai o experiență destul de interesantă de tastare. De ce? Pentru că ecranul este plat și ai senzația că elementele afișate sunt foarte aproape de degetele tale. Îmi place foarte mult, inclusiv curbura de pe spate, pentru că atunci când ții telefonul așa în mână, se mulează perfect după degetele tale. Chit că ai o palmă mai mare, chit că ai o palmă mai mică. Și de asta îmi place foarte mult acest telefon în particular. Chiar dacă se aseamănă cu Galaxy A51 și A71, acesta este regele bateriei. Pe partea cealaltă, în cazul în care vrei să ai o experiență audio cât de cât bună, ai putea să-ți îndrepți atenția către o pereche de căști over-ear sau in-ear, nu neapărat high-end, dar o pereche de căști între 100, 150, poate chiar 200 de lei, inclusiv că este cu cablu, Bluetooth sau True Wireless, e bine, vei avea o experiență auditivă destul de bună. Așadar, dacă ești nerăbdător,
La 1800 de lei, cât costă el la momentul review-ului, ai putea să-ți îndrepți fără absolut nicio problemă atenția. Dar dacă mai ai răbdare și mai vrei să aștepți puțin, poate de Crăciun, poate de Black Friday, telefonul va deveni ceva mai ieftin. Ultima chestie pe care o am de spus și care mă bucură foarte, foarte mult să o văd, cel puțin la Samsung, este modul Pro la cameră. Iar atunci, în momentul în care am posibilitatea să am mai mult control asupra senzorului principal, cred că mai multe persoane s-ar bucura de acest telefon, pentru că nu toată lumea își permite un telefon foarte scump de la Samsung cu care să facă și fotografii, să se audă și bine și așa mai departe. Dar cumva Samsung, având unul dintre cele mai complexe sisteme de operare la nivelul acesta, e câte puțin pentru fiecare și îmi place foarte mult acest aspect. Cam atât despre Galaxy M51, până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată dați-vă cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos, pentru că, uimitor, de data asta chiar mi se pare că este ceva un pic diferit, este un pas în față, cel puțin în segmentul acesta pentru Samsung. Salut!